Salutare tuturor! Fac un nou videoclip cu iepurașii. După cum puteți vedea, am mai crescut, am mai mulțit. Am fătat-o ieri. Cam ăștia sunt iepurașii. Am mai vândut din ăștia. Au fost 8, sunt 4. Am aici 2 masculi și 2 femele. Da, cam așa arată până acum. Aș spune mai multe, dar nu am subiecte de vorbit. Adică nu știu ce să zic. Ea trebuie să împlinească 3 luni pe 8 iulie. Ăștia fac o lună coș. Asta e o femeie foarte agresivă. Bine, agresivă în sensul bun. Aici are puiuții. 11 la număr. Ei. Aici au fost 9. Au mai rămas 8. Nu prea-mi plac mie cum s-au dezvoltat ăștia, nu știu, sunt așa. Chiar nu-mi plac, nu știu de ce. Ori nu au avut lapte suficient, ori față de ăia care sunt cu săptămână jumate după ei, cred. Dar vom vedea cum. Asta e masculul. Nu am un cântar să-i pun, să-i cântăresc. Să văd de curiozitate cam câte kilograme are, oricum el e greu. Și nașpa la hibridul ăsta Hicol, că trebuie să achiziționezi mereu sau să ai asta cum zice, să menții linia, nu rasa, hibridul să-l menții pur. Că altfel nu prea ai randament. Bine, nici nu știu de randament, că încă nu am tăiat, nu știu cum, care randamentul la sacrificare, cât la sută. Da, aici am pregătit hrăniturile noi. O comparație și o chestie față de astea dubli. Astea dubli, se vede diferența, asta e mai mare, asta e mai mică. Chestia la astea mai mici e mai slab, calitativ, așa, mai. Nu știu, tabla e mai subțire față de astea. Sunt mai bine, mai închegate, așa. Iar adăpăturile le-am luat pe galben de data asta. Nu mai iau așa transparent pe alb, că uite cum se face înăuntru. Da. Și ușor sper să înmulțesc, să pot să vând, să. O chestie ce aș mai spune dacă vă faceți așa cu plasă din asta, despărțiturile cu plasă, să puneți plasă mai groasă și nu o subțire de asta de 0,8 și plastificat. Aici afară merge pe ușă, dar înăuntru nu, mai ales asta așa vă arăt. Deci a fiind subțire. E, uite ce mi-a făcut femeia la aia, care e mai agresivă. Deci, cât mai groasă. Aici, în exterior, e ok, că nu. E ok, deci nu am probleme, dar
Dacă ai femele mai agresive sau mai rele, nu-i bine. Mai am și de vânzare, dar cine vrea să mă contacteze, mă găsește pe Facebook Ferma Hrisco, pe TikTok Ferma Hrisco. Da. Cam asta e cu adăpostul. Adăpostul e unul vechi, dar e ok. Au aer. Dacă reușesc să le umplu cu toate astea, să fac și bani din ele, din profit din creșterea lor, ar fi minunat. Dacă nu, pentru consum propriu, asta este, măcar am încercat. O să mai revin cu videoclipuri pe parcurs. Să vedem cum merge treaba. O deparazitare, un vaccin, că nu o să le mai fac. O să încerc să fac mai multe videoclipuri. Ce le dau, cu ce tratez. Bine, am zis și tura trecută, nu prea țin cu medicamente multe. Asta îmi place. Urmează, cred că, să-mi achiziționez o femeie și un mascul de californian. O să vedem pe parcurs ce o să fie și cum o să fie. Dar o să încep să păsez mai des. Când le fac curățenie. Și plus că o să vă mai arăt și alte animale, păsări. Da. Haideți. Ne auzim. Vorbim.